train when it's coming around again. But I'll say it before and I'll say it again. You got to get on this train. We're gonna go all the way. Well, one more can I say? Right on track, no coming back. We got to get on this train. Come on. Ooh, got to get on. Ooh, got to get on. Ooh, got to get on. Got to get on this train. We got a long, long journey home, and I feel it in my bones. But if you wanna ride, jump up inside. We got to get on this train. Yeah. Ooh, got to get on. Ooh, got to get on. Ooh, got to get on. Got to get on this train. Got to get on. Got to get on. Come on. Got to get on. Got to get on. Oh boy. You got to get on this train. Sex. Got to get on. Got to get on. Got to get on this train. We're right on track, no turning back. I can even whistle blowing welcome for my baby. Quick Step, tema visului era de așteptat, de fapt este visul fiecărui concurent și anume de a reuși aici la Dansez pentru tine. Wilmark a fost Quick Step. De ce respira așa greu? Parcă ești ăla mic care respiră greu. Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că-l meritați. 10! S-au descurcat extraordinar. Ați avut poziție frumoase, multe elemente de quick. Poveste frumoasă, vă felicit. Un dans într-adevăr frumos. Nota 10. Beatrice. Vreau în primul rând să-i felicit pe toți cei care au cântat, era un mic spectacol acolo, erau extraordinari, extraordinari. Corect, ai dreptate. Bravo orchestrei. Extraordinar erau. Era un mini spectacol. Și voi mi-ați plăcut foarte mult. Ideea a fost foarte bună. Ștefan, ai avut un moment interpretat foarte bine din punct de vedere al actoriei pe care ai încercat-o în momentul în care ea dispare și aveai momentul cu rochia. 10. 10. Cred că am asistat la unul dintre cele mai frumoase momente din ediția acestui concurs. Îi felicit pe toți. A fost un moment foarte emoționant, foarte elegant, foarte frumos. Felicitări! 10. Mihai Petre, vreau să te avertizez că a sunat bine și a arătat bine ce am văzut noi aici. Notă. Da, îmi pare bine că ați ales să faceți pași de dans așa cum trebuie ei făcuți. Ați avut toate elementele necesare, ați avut pași de bază și ați avut acei pași specifici quick-step-ului, acele șaseuri care par așa ca niște mici sărituri, da? E foarte bine, Ștefan, poziție bună la tine. Roxana, o surpriză extraordinară pentru că ai reușit să stai acolo calmă și să-ți faci foarte bine treaba, să-ți urmezi partenerul. Mă bucur că ați reușit cu astfel de pași autentici să faceți și spectacol și să arătați tuturor că nu trebuie să le fie frică de pașii autentici care sunt de dans sportiv, mă rog. Așa că vă mulțumesc pentru onoarea de a vedea în sfârșit un dans așa cum îmi place mie. Bine, Ștefane! 10! Bine, Ștefane, bravo! Cornel Patrick, nota secretă, te rog. Nu mai plânge, că dau și nouă lacrimile. 10, iată o echipă fericită.